Divizorul de aluat VX222 Twin Divider de la Reon, legea privind centralizarea stocurilor de produse, interviu cu Aurel Popescu, președintele Rompan, cea mai mare pizza din lume. Bine v-am regăsit la Baking News, sunt Ana cu știri proaspete pentru profesioniștii artei albe. Abonați-vă la canalul nostru. Divizorul de aluat este vital în orice brutărie, întrucât porționarea precisă a fiecărei bucăți de aluat garantează o coacere ideală și uniformă. Divizoarele de aluat produse de compania Reon garantează porționarea precisă pentru un gramaj aproape identic al bucăților de aluat. Punctul forte al acestor echipamente îl reprezintă divizarea aluaturilor cu hidratare foarte mare, operațiune dificilă sau aproape imposibil de realizat manual. Divizorul de aluat VX222 Twin Divider porționează cu precizie foaia de aluat la greutatea sau la lungimea dorită. Sistemul de tăiere patentat Gravimetric Method de la Reon permite o gamă mai largă de modalități de porționare, produsele mai mari fiind realizate bucată cu bucată, iar produsele mai mici, gen chifle, fiind evacuate câte două. Divizorul de aluat VX222 se poate integra în linii de divizare și modelare pentru specialități de panificație, alături de cup rounder sau punch rounder. Mai multe despre divizorul VX222 Twin Divider de la Reon pe site-ul artaalbă.ro.